Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată vreau să văd ce mesaje are tarotul pentru tine, pentru casă, în curând, în viitor, ce nu știi pe neașteptate și ce o să te mire. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu o astfel de citire, găsești oricând, gratuit, doar pe aplicația de tarot Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Bun. La baza pachetului, uite, avem o surpriză în legătură cu o femeie care reușește să se elibereze de ceva. Mai poate să însemne aici un moment în care deodată așa te gândești să faci ceva pentru tine, poate să pleci undeva. Ce mi se mai pare interesant este că văd aici clar o transformare, o ieșire dintr-o situație complicată. Simți aici că îți iei zborul, simți aici că ceva te ajută, te eliberezi de ceva. O situație se deblochează, simt eu. Pentru tine avem drumul și hoțul, nu știu, ai amânat să faci un drum sau te-ai întâlnit cu o persoană și aceasta nu a vrut să stea de vorbă cu tine. Mai poate să însemne și cineva care face multe drumuri, dar care nu e serios sau serioasă. Parcă e cineva care, nu știu, îl dai afară pe ușă și intră înapoi pe geam. Mai simt aici o persoană care îți urmărește drumul sau se uită foarte mult, știu eu, după ceea ce faci tu, te urmărește, îți vede fiecare mișcare. Hai să vedem despre ce este vorba pentru tine. Avem soarele, roata destinului și pajul de bâte. Uite, poate cineva aici care vrea să-ți facă o surpriză. Mai văd și o legătură cu zodia leu, poate și cu zodii fixe, cum ar fi Taur, Scorpion, Vărsător. Eu cred aici că este un moment în care te gândești să faci lucruri doar pentru tine. Pentru că eu văd o veste bună care schimbă lucrurile, poate să însemne și o nouă persoană care apare în viața ta sau un nou mod prin care tu te gândești să acționezi. Un nou mod prin care vrei să te iubești, să te răsfeți. Pentru casa ta avem preoteasa, deci pentru casa ta văd că este o perioadă în care vrei să stai singur sau singură, unii poate chiar stați singuri sau pur și simplu simțiți nevoia de izolare. Este și un moment în care studiezi ceva foarte profund, analizezi foarte profund o situație. Să vedem, Marea Preoteasă sau Preoteasă pentru casa ta. Mai văd aici o persoană înțeleaptă. Uite, 2 de cupe, deci poate fi o întâlnire în ascuns sau un sfat bun pe care îl primești de la o persoană dragă ție. Este un sfat bun care are legătură și cu o victorie, cu o eliberare. 8 de bâte. Deci, uite, pentru casa ta poți să afli niște secrete de la o femeie, sunt niște secrete care țin de o relație sau, în alte cazuri, este despre a lucra energetic pentru a întâlni persoana potrivită. Mai văd aici. Poate să fie și o întâlnire în secret, da? Poate e cineva care vine către tine cu o veste. Trei de bâte, deci uite, e cineva care îți vine în casă, cineva care vrea să facă un pas către tine. Asul de monede, împărăteasa, 10 de monede. Poate este o prietenă care vrea să-ți vină în vizită sau poate tu te gândești să te întâlnești cu persoana asta. Mai văd aici de asemenea și un moment de răsfăț pe care tu ți-l acorzi. Sau cineva care vrea să te cunoască.
Apoi, în viitorul apropiat, în curând, avem gânditorul. Deci poți să intri în contact cu o persoană înțeleaptă, poate este o persoană care știe multe, o persoană care are școala vieții, care e foarte înțeleaptă. Dar în curând văd aici ceva care se întâmplă și care te va pune foarte mult pe gânduri. Hai să vedem despre ce e vorba. Avem 8 de monede, 7 de spade. În curând este o persoană aici care, știu eu, vrea să te convingă de un anumit lucru. Poate în curând văd aici și o persoană care nu are intenții bune, poate o persoană de la muncă sau în unele cazuri văd aici că stai și te gândești foarte mult la ideea de bani, de muncă. Poate să fie și o senzație de oboseală, dar unii puteți să aflați de un sfârșit. Trei de spade, regina de spade. E ca și cum vă sună un coleg și vă spune, uite, am greșit acolo sau iar am comis-o, nu mi-a ieșit chestia asta. Mai văd aici o legătură cu o zodie de aer, pentru unii Gemeni, Balanță, Vărsător. Vestea asta pentru unii poate să vină de la o femeie care poate are niște probleme, fie la muncă, fie probleme în rutina sa. În viitor, speranță, deci cineva aici care speră foarte mult sau cineva care îți oferă niște speranțe. Să vedem cine îți oferă speranțe și în legătură cu ce. Este o persoană foarte stresată, deci cineva care nu poate să doarmă noaptea, care are multe gânduri, nu știe ce să facă. Avem 5 de cupe, cavalerul de cupe, deci în viitor o persoană aici, uite, supărată în dragoste sau o persoană care speră să rezolve ceva. Este cineva care a pierdut ceva în dragoste, poate, și care vine cu o speranță către tine. Eu cred că e vorba de cineva din trecut, în unele cazuri, sau poate să fie o persoană nouă, dar fie vine într-un moment în care tu ești supărat sau supărată, fie este vorba despre o persoană care are o supărare în spate, a trecut recent printr-o pierdere, prin ceva. Dar uite, avem așa Marele Preot și Cavalerul de Spade, deci omul ăsta vine foarte hotărât. E plin de speranță. E posibil chiar să te surprindă foarte mult hotărârea sa și cu Marele Preot aici poate să fie vorba și de gânduri de căsătorie sau gânduri de relație stabilă, serioasă din partea acestui om. Unii poate aflați de o problemă într-un cuplu. Cineva care tace și face. Ce nu știi tu? Avem soție, femeie. Deci poate tu nu știi ceva despre o prietenă sau despre o femeie din jurul tău. Poate să fie și o femeie cu o responsabilitate. Da? Hai să vedem ce nu știi tu. Ok, avem 3 de cupe, cavalerul de spade. Persoana asta, în primul rând, este o femeie agitată în jurul tău sau este o persoană care a zis ceva la nervi, a făcut ceva la nervi. Mai poate să fie și faptul că ai pe cineva în jurul tău care e mereu agitat sau agitată. Mai vreau o carte. Pajul de monede. Persoana aceasta studiază ceva anume. Cavalerul de bâte, eremitul, faetonul și 7 de bâte. Cineva în jurul tău care fie a avut o aventură, fie vrea o aventură, poate să fie și o persoană care
studiază foarte mult o situație, ceva anume, dar este o persoană, uite, pusă aici pe război, cum să spune, sau e pusă pe a acționa. Pe neașteptate, căsătorie, opa, deci pe neașteptate, uite, parcă stai aici cu cineva de vorbă și e cineva care vă aprobă, da? Pentru unii poate să însemne și o cerere în căsătorie, pentru alții poate să însemne și faptul că auziți ceva despre un cuplu, poate auziți de o nuntă în jurul vostru, o logodnă. Pe neașteptate, Marea Preoteasă și 10 de bâte. Pe neașteptate, uite, niște secrete aici pe care le poți afla. Pe neașteptate, unii puteți să aflați de o apăsare mare din cadrul unui cuplu. Dar poate să fie aici și o persoană care vrea să se sacrifice sau cineva care duce ceva greu în spate, da? Și vine către tine. Vreau să vedem aici ce nu știi tu cu femeia asta. Este o persoană geloasă. Poate să fie aici, uite, și faptul că cineva din jurul tău fie se uită prin alte direcții, fie este vorba despre faptul că femeia asta cumva joacă la dublu. Poate e o prietenă care nu vrea să zică ceva. Uite, copil. Deci persoana aceasta poate și-a găsit pe cineva. Dar e clar că, pe de altă parte, este cineva care e gata să înțeleagă faptul că ceva s-a încheiat, ceva s-a sfârșit. E o persoană care tot ține cu dinții de ceva. Și are o speranță foarte mare în legătură cu o pierdere și cu un inamic. Deci persoana asta tot speră că un anumit inamic, un anumit personaj dispare. Da? Hai să vedem acum pe neașteptate. Avem o bucurie neașteptată și o vizită. Deci, uite, pe neașteptate cineva îți vine în vizită. Care ceva în spate. Poate la propriu sau poate este o persoană abătută, o persoană care are multe pe cap. Deci este o vizită surpriză pe care o primești. Mai vreau o carte. Poate are legătură cu o femeie matură sau pentru unii poate avea legătură cu cineva care are niște probleme mari și vine la tine să se refugieze cumva sau poate să însemne și că te sună. Ce o să te mire? O persoană aici care are o ocupație simplă sau un serviciu pe care cineva ți-l face sau un serviciu pe care cineva ți-l cere. O persoană care este la dispoziția ta. O persoană care se ocupă cu îngrijirea celorlalți, cu servirea celorlalți. Asul de cupe, regele de spade. O legătură aici cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Poate să reprezinte și o veste bună legată de o instituție sau legată de o persoană importantă din viața ta. Poate e cineva care e foarte rațional. Hai să vedem ce o să te mire. Cineva care poate îți cere un serviciu. 8 de cupe. Ce o să te mire? 6 de bâte. Deci e cineva care lasă ceva în urmă și vine către tine. Hai să vedem ce spune și acest tarot. Ce o să te mire? Un mesaj, o scrisoare, o veste, da, legată de căsătorie.
un sfat pe care îl primești. Deci tot apare ideea de căsătorie aici, nu știu. Poate aveți o nuntă, o logodnă, poate aveți discuții cu partenerul în acest sens, pentru alții poate apare cineva, alții poate sunteți foarte mult cu gândul la ideea să vă găsiți pe cineva, să aveți o relație frumoasă, stabilă, serioasă și poate de asta tot iese energiile astea pe aici. Cu dragoste. Mă, na, ce să vă zic, casă de piatră, na, dacă... Hai să vedem ce zice și tarotul meu. Avem așa, proces și judecată și noutăți plăcute. Unii poate aflați despre o decizie care se ia într-un grup de oameni din care faceți parte sau, în alte cazuri, poate să fie vorba și despre niște vești bune care apar și care țin de o persoană importantă. Musafiri. Și clar, ești cineva care îți vine în vizită. Sau te duci tu undeva. Musafiri, vei reuși ce gândești și persoană plăcută. Este o persoană aici puțin vicleană care trece printr-o perioadă foarte complicată și persoana aceasta deodată are parte de un noroc neașteptat în urma unui sfârșit sau un noroc neașteptat legat de un sfârșit. Avem așa o persoană geloasă aici, cu bani puțini și supărare, poate o lipsă de încredere în forțele proprii, poate o problemă financiară sau o problemă legată de sănătate, cine știe. Întreba ce o să te mire, mi-a ieșit un bărbat matur și intrigi între femei. O petrecere, o întâlnire. Hai să vedem ce zice și acest oracol. Avem niște oportunități pentru tine, o regină a întâlnirilor. Este o persoană care atrage foarte multe priviri. Pentru unii văd și o legătură aici cu o femeie brunetă. Avem bani, noroc, abundență, obstacol, blocaj, pasiune, atracție și ceva din altă viață sau ceva din trecut. Văd aici o persoană, o femeie foarte independentă financiar, foarte sigură pe ea, foarte bine așezată, dar care fie are un blocaj în dragoste. E ca și cum dacă te regăsești în descriere, poate e vorba de tine, da? Și anume că zici, băi, parcă am blocaje în dragoste, da? Uite, profesional merge bine, personal nu. Dacă e așa, uite, să știi că e posibil să ai de ales. Da? Să ai de ales. Avem așa, o nouă iubire, o nouă persoană, prietenie și destin. Eu cred aici că tu te împrietenești cu cineva care îți poate deschide ochii sau poate să însemne chiar și o nouă persoană care îți intră în viață, doar că e posibil aici să o ții la distanță, cumva să spui, uite, hai să fim prieteni mai întâi, da? Să ne cunoaștem și după vedem dacă încercăm o relație sau nu. Mai poate să însemne și că universul ăsta îți pune niște piedici într-o iubire pasională, toxică, simt eu. Tocmai pentru că, uite, vrea să-ți aducă în față pe altcineva. Este o persoană care îți va fi și iubit și prieten și e destinat. Da? E destinat. Uite, persoana asta poate să apară online. Deci pe zona de online. Avem așa, o floare ofilită și o relație deschisă, o relație fără angajamente. Poate să fie, uite, într-un moment în care te simți singur, abandonat sau simți că lucrurile nu evoluează într-acolo.
Chiar atunci, uite, e o surpriză la o petrecere, la o zi mare, la o zi sfântă. Uite, ce o să te mire pe tine e ceva care se închide foarte rapid. Și aici avem o regină a frumuseții. Este o persoană care e adorată, e iubită, e văzută foarte bine. Poate chiar o întâlnire specială. Hai să vedem oracolul, ce spune. Avem așa, prima carte care a ieșit, magie. Deci e ceva ce se întâmplă aici ca prin magie. Avem aici cineva care se întoarce acasă sau tu te întorci într-un loc și avem limite. Știu că sună ciudat, dar vine să transmit că pentru unii parcă se rupe aici o karmă, un blestem ceva, o chestie ciudată, o chestie care până la urmă poate așa a fost să fie, da? Un blestem ceva, nu știu, parcă se rupe ceva aici. Uite, avem magie, a te întoarce acasă și limite. Cineva care parcă-i ținut aici cu ceva. Avem renaștere. Siguranță. Un sfârșit. Imaginație, elementul aer, vară, nu. Eu cred aici că e ca și cum răsare din nou soarele în viața ta, se face din nou lumină în viața ta. Dar, repet, deci treaba asta cu limitele aici e tare, tare, tare complicat. Mai vreau o carte, și cum... Consacrare. Dacă e cineva care vine și ți întinde așa pe masă toate lucrurile. Din nou, deci e ceva ce se curăță aici, să știți. Deci e ceva ce se curăță. Avem respect, responsabilitate. Na, poate e cineva care se trezește la realitate. Simt nevoia să mai iau o carte de aici. Avem așa, provocare, scop, alegere, indecizie, ciclu, schimbare și avem aici abundență, noroc, bani. O rezolvare care apare, poate financiar, dar simt eu că are legătură și cu viața privată. Uite, văd aici o persoană înțeleaptă, este o persoană de succes, da? Și avem sarcină sau teamă. Parcă e o persoană extrem de puternică aici, dar care parcă tremură în fața ta. Sau o persoană care tremură în fața unor alte 3 personaje. Dar e clar aici, uite că se găsește cheia fericirii, cheia stabilității. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru prezență, te îmbrățișez cu drag. Sper din suflet să-ți fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.